Bună, sunt Mia de la Mireasa 2. Vreau să vorbim puțin despre petrecerea de sâmbătă. Așa petrecere nu există. Ca petrecerea de sâmbătă nu există altă petrecere. Fetele s-au îmbătat. S-au îmbătat. A doua zi dormeau pe jos. Se poate așa ceva? Când știi că ești ascultat și văzut de o lume întreagă, tu te îmbeți. E devine și staful, pentru că le dă alcool, foarte mult alcool, mi-amintesc în sezonul nostru cum ne dădea. Poate că staful asta vrea să vadă oameni beți, fete bete. Și dansul. Alexandra și cu Alina. Nu se poate așa ceva. Sau asta e la modă acum, nu pot să-mi dau seama. Asta e o modă nouă. Să dansez în halul ăsta, că altfel nu pot să spun. Am văzut și pe Facebook foarte multe comentarii. Pro și contra, mai multe contra. În legătură cu dansul lor. Nici n-a fost dans. A încercat Valentin să o ia pe Alina, nu? Foarte mult beau fetele. Foarte mult. În sezonul 2. N-am băut. Fetele nu beau. N-am avut bețive. Și decât ne dădea o singură la toate fetele și la toate mamele, o singură sticlă de lichior, atât tot am avut. Și eu la început am mai băut câte un păhărel, după aia n-am mai vrut. Foarte puțin am băut. Era un păhărel de 50 de grame. Dacă ne ajungea la toate. Dar acum staful le dă foarte mult alcool. Nu înțeleg de ce. Foarte mult. Și la băieți și la fete. Au bani. Au bani de alcool. Sau poate ia din banii de mâncare, dar nu ia din banii de mâncare. Nu. Banii alcoolului din partea stafului. Face cinste staful. Nu mi-a plăcut petrecerea. Muzica, da. Dar cum s-au manifestat unele fete, chiar a fost foarte vulgar. O să spun că a fost un dans vulgar. Nu se face așa ceva. Înțeleg că ești beat, dar până să te beți, judeci puțin. Vezi unde ești, unde te afli. În fața lumii. Dar o fi și asta vreo modă nouă și eu nu știu, poate. Și am văzut și concursul de gătite dulciuri și jurizarea mamelor. A avut dreptate un băiat când a zis după fiecare când schimbă desertul să bea o gură de apă, pentru că nu-și dă seama de gust dacă mănâncă unul după altul. Dacă vă amintiți când a fost la noi în sezonul 2, se trebuia să facă fetele desert și Claudia a făcut lava cake și l-a mâncat eu tot. Bine, încercaseră mamele, fiecare mamă încercase câte puțin, dar mie mi-a plăcut așa de mult. Și plus că nu mai văzusem până atunci, eu nu gătesc, dulciuri, nu fac nimica. Dar mi-a plăcut așa de mult. De atunci n-am mai mâncat, a fost ultimul și nici nu mai am intenția că am terminat-o cu dulciurile, că luasem 9 kg în emisiune, acum am ajuns la silueta mea. Și dacă vă amintiți, l-am mâncat tot. După cum vedeți, sunt din nou la muncă, că să mai am reclamații că nu muncesc și stau și fac numai vloguri. Eu și muncesc, fac și vloguri, am și altă muncă, îmi place să muncesc. Am văzut ceva comic, Aaron cere fete. S-au rătăcit fetele. Unde sunt fetele? Stafule, ce faci? Adu fete la băieți. Sunt atâția fără fete și băieți. Să aducă două, trei fete, doi băieți. Zicea Simona că o să aducă, dar n-a spus și când. Nu pot să șadă singuri și să uite la ceilalți care au cuplu, mai ales Aaron, care a fost foarte implicat cu Alexandra, dar acum a pierdut trenul și singur. Vale rău pentru el. Chiar l-am simpatizat dinainte, plus că e și din zona mea de acolo, că de asta l-am și simpatizat. Mai puțin pe bunica lui. Dar
cine ia în seamă, pe cine simpatizezi. Zic și eu așa. Și staful chiar ar trebui să aducă fete. Cum? Sunt fete, sunt. Poate să fie în carantină, poate să fie acasă, poate să vină oricând, poate să vină sâmbătă asta. Din moment ce elimină un băiat, o să vină, să vină ora al băiat, ora, dar mai bine să vină fete, mai bine. E nerăbdător Aaron, foarte nerăbdător, dar dacă vine o fată și nu-o place, m-am gândit și la asta. Dar poate să vină o fată și să-l placă pe Aaron, că de obicei care intră mai târziu, intră pentru cineva. Pentru oricare. Eu și chiar dacă este în cuplu, să știți că nu e interzis. Ești în cuplu, nu mai intră nimeni, ba da? Poate să fie în cuplu și să intre. Exemplu, chiar băiatul meu era în cuplu cu Andra, Alexuțu, eu așa îi ziceam, a venit pentru ea, Andra a oprit pentru 3 zile cunoașterea cu băiatul meu și a încercat cu Alexuțu, după aia nu i-a mai plăcut nici de el, s-a întors iar la băiat, treaba lor. Tinerii au alte legi după care se ghidează, nu ascultă de noi și nici nu-i bine să asculte. De ce să asculte? Fiecare are viața lui, face ce vrea, cum adică să asculte. Cine eu să dau directive, ordine cuiva? Fiecare face ce vrea. Da. Avem liber arbitru, facem absolut ce vrem noi. Și chiar aș vrea să văd fete noi. Fețe noi, băieți, fete, să fie noi. Bine, nu noi, nu uți așa, dar măcar să fie noi în emisiune. Și să așteptăm până sâmbătă să vedem care dintre Robert sau Aaron. Eu, părerea mea e că ar putea ieși Robert, pentru că el nu-i plăcut în casă de nicio fată, activități nu face, materiale nu face, Larisa nu-l vrea și spus, a încercat, n-a mers, nu-l vrea. Nu, dar Aaron are ceva vechime, plus că a avut o tentativă de cunoaștere cu Alexandra care a eșuat. Are dreptul la a doua șansă, Aaron. Dar nu e după cum vreau eu și nici după cum vrea spectator, exact după cum vrea staff. L-am văzut pe Leo din nou lângă Nora. Se pare că nu a terminat-o cu ea, dar e bine să fie împreună în emisiune, e foarte bine. Băiatul are nevoie de o fată să-și adă de vorbă cu ea. Dana exagerează. Plus că a și vorbit foarte urât, niște cuvinte foarte urâte la adresei, foarte urâte. Nu poate să-și adă singur. Cum altă fată nu interesată de el, e bine că are pe cineva. Nu poate să-și adă numai lângă mama lui. Bine, poate să-și adă și lângă mama lui, dar nu în continuu. Să se simte și el bărbat. Bine, nu e bărbat. Încă, dar se simte când e lângă ea. Știu că nu o să se căsătorească, știu. Mă gândesc, pentru că nu se potrivesc deloc, dar măcar în emisiune. Poate au și eu o șansă la câștig. Nu se știe. Staful e plin de surprize. Ați văzut că până acum tot surprize ne-a făcut. La sfârșit, la ultima gală. Dar ar trebui să înțeleagă. Bine, înțeleg eu că Dana nu înțelege, că Nora are trecut, că ce a făcut, dar acesta, că de-aia zice trecut, s-a dus. Lasă acum băiatul să se simte și el bine. De ce trebuie să-l oprească, dacă el chiar vrea să fie cu ea în emisiune? Nu e deloc bine să-l oprești, pentru că mulți copii fac așa. Exact ce interzis, asta vrea să facă. Și exact așa face și Leo. Nu face nimic rău că stă de vorbă cu ea. Să mai iau și în brațe, nu fac nimic rău. Și l-am văzut pe Perneș, care printre preferații mei, încă e supărat. E supărat de... Acui și mai supărat. Pentru că a văzut că Sabrina e de atenție lui Andrei. Poate formează un nou cuplu, să vedem. Știi ce cred eu? Știi ce cred? Eu cred că Andrei, pentru că stă singur de atâta timp, e frică să fie eliminat pentru că a avut un vot și să aruncă la prima fată liberă. Asta e.
El le-a spus la început că nu-i interesat de niciuna. Acum a schimbat părerea. E interesat de Sabrina. Foarte bine, măcar dacă ar face ei doi, pentru că o să fie propuși la eliminare și ea și el. Ea deja nu mai... Top 3 nu e protejată, poate să fie. Acum o să vedem sâmbătă asta din cei doi, dintre Robert și Aron, care pleacă. Dar peste o săptămână o să fie și rândul lor, ora fetelor, ora băieților, pentru că cineva trebuie să plece, că vin alții noi. Sunt alți concurenți, noi. Stau degeaba în concurs, au venit să se căsătorească. Asta e. N-au venit să șadă degeaba și să spună nu mai suport, nu mai îmi place, nu sunt interesat de nimeni. Nu, nu există așa ceva. Chiar m-aș bucura să facă Andrei cuplu cu Sabrina, cel puțin în emisiune. După aceea e problema lor ce fac. E exact problema lor. N-ați văzut că toți câștigătorii, în afară de Mihaela și Petrică, Ela, cum îi ziceau, care sunt încă împreună. Nu știu dacă au apucat să ia banii, nu au trecut 3 luni, dar e problema lor. Cam atât pentru azi, vă rog să vă abonați la canalul meu, să apăsați clopoțelul și să dați like și share. La revedere!